Mai scurt, când e trafic, este nebun și nu vrei să stai în trafic, ne dăm jos, oprim motorul, trecem pe trotuar și îl împingem. De altfel era să fiu pe deal încolo. Jumătate de salariu dai la stat ca să ai o pensie de căcat. Ha, fac o poezie. Uite, asta e Arena Chișinău. Aici vedeți sute de milioane. Frate, dar asta o să fie bombă. O, ce face asta? Mamă, ce zi de mulți în zi de luni. 1, 2... Unu, doi, trei, patru. Suntem în centru, jucăria e pe loc. Salutare la toți, azi am ieșit puțin așa la o plimblare mică. Ce vreau să fac? Sunt, aici lângă catedrală și ne îndreptăm spre Ciocana sau Rășcan. Nu, Rășcanul, ca sau cum dracu, nu mai țin minte pe toate. Tare sper că o să meargă microfonul, altfel am dat-o de belea din nou, dar ok, să vedem cum o să fie. Că data trecută o mers, dar nu chiar perfect. Ne plimblăm puțin și vedem, ne duce până într-un loc acolo. Am văzut că la Rășcan este un parc mare și vreau să ajung și acolo să vedem, poate pot să intru cu plasticul ăsta acolo pe teritoriu. Pentru voi ce pot să vă zic? Gătiți cana cu ceai, salut biciclistului, ceva gustos, aranjați-vă mai bine, poftă bună și vizionare plăcută. Noi începem. Voi ce mai faceți? Ce mai nou? Hai, povestiți ceva. Noi acum ne pornim, că așteptăm să treacă. Uite că am trecut, numărul e pe loc. Numărul e pe loc. Am trecut pe lângă vreo 3 echipaje. Era 3 sau 4 echipaje, nu, 3. Opreau mașini. Și am trecut eu pe lângă dânsii și nici nu au privit direcția mea. A, Doamne, ce vrei, mergi, nu mergi? Nici n-au privit în direcția mea. S-aș gândi că, bă, ce să-l mai oprim și pe ăsta? Nu trebuia să-l ajutăm după aia să pornim motorul. În orice caz, totul e bine, fiindcă, cum știți voi, actele sunt la zi, totul în regulă, permisul prezent. Ați văzut că, bă, dracu, au interzis aici parcarea, pe partea dreaptă, de câte am văzut, pe strada asta. Dar se parchează lumea, se parchează. Când merge o astfel de mașină de urma mea, mă cam îndoiesc în frânele mașinii. Ok. Am o întrebare pentru voi, poate voi știți răspunsul. Când dracule să dispar asta, gropele de pe străzile din Chișinău? Mamă, ce jaguar, jaguar! Nici nu se uita. Mai nu au făcut-o. Când nu se dispară gropele de pe străzile din Moldova, nu doar din Chișinău. Prima, dar a doua întrebare, când o să dispară șoferii proști? Mi-e tare interesantă, că uite, a doua cel mai tare mă interesează. Am fost eu zilele trecute cu mașina așa, am mai umblat prin țară, că toți știm că la noi în țară e foarte frumos, doar că noi nu prea o vizităm țara noastră, nu prea o descoperim. Și mai și am făcut și un accident. O să bag aici cadrul de pe registratorul de mașină. Hai, și de aia zic, am mai nimerit situații de astea, cum pe un drum, dar n-am salvat video. Că știi că la registratorul de mașină, dacă nu salvezi video, bă, dar, frate, dar ești prost a dracului. Tu l-ai văzut ce-a făcut, da? Da, de acord, e bou.
iau, da, și drept înainte, apoi la stânga și la dreapta și am ajuns unde avem nevoie. Păi uite, vezi că cu jucăria asta mă mai bag printre mașini, gen, păi, bate veche, la fel cum mai face, cum a comentat mulți ideea cu ăla, cu BMW, când au făcut la dreapta și n-a semnalizat. Mulți zic că și eu sunt greșit, da, eu nu zic nimic. Eu tot port vină când mergeam pe partea dreaptă. Da, să fim serioși. Când iese un biciclist pe stradă, ăla automat trebuie să meargă după regulament. După regulament ca și toți noi, dar ați văzut vreodată să meargă biciclistul după regulament, gen, să nu meargă pe partea dreaptă sau să stai în trafic. Și aceea ești motociclist pe două roți. La fel, dacă merg prin trafic, trebuie să respecte legile, da? Păi, cum a zis unul în comentarii la altcineva, dacă cu motocicleta stai în trafic, asta e benzină folosită aiurea. Frate, stai puțin. Mersi. Asta e benzină folosită aiurea. Și partea ala are dreptate. Hai, dă-i. Dă-i, frate, dă-i dacă te-ai pornit. Păi nu parcul ăsta, dar încolo mai este un parc mare și o să ajungem și acolo. Vreau să văd, n-am fost niciodată prin părțile alea. Poate am trecut pe alături cu mașina și n-am mai observat nimic. Vezi, am văzut unde să-i dau voie să treacă. Ce numere dracu sunt astea? O, ce numere ai, bă? Poate e abia important. Am nevoie la stânga și apoi la dreapta, îmi pare mie. Aici semafor, după cum eu observ, nu-i? Ma. Ba, dacă aș putea trece încolo. Din nou, ăla cu sprinterul a făcut foarte aiurea. Uite din nou, dacă merg prin apă mă stropește. Că e făcut aiurea construcția asta. Dar să fac eu prostii și mai adaug, gen, cum zicem noi, tuning moldovenesc. Și mai adaug ceva prin părți, nu vreau că arată aiurea de tot. Mamă, ce multă apă, o să mă fac școala auto. Mă stropez de mor. Ok, e vară. Ne stropim pentru că e vară. O luăm la dreapta. Și îmi pare că încolo undeva ar trebui să fie arena. Am ajuns pe aici atunci când cu deschiderea sezonului, undeva pe aici pe stradă am ajuns. Aia? Să mor eu, construcția aia care îmi trebuie mie? Construcția în care se bagă sute de milioane de euro. Hai, partea cealaltă de drum. Și cum să facem noi să ajungem acolo? O luăm la dreapta și trecem drumul simplu. Cum am zis, deși unii, cu toate că, cum am zis, nu bag politica aici, dar hai, vorbim o leacă, teme mai serioase. Deși unii bătrâni au pensiile de 800, de 1000 de lei, cu toate că au lucrat toată viața și au achitat la stat. Au achitat, uite construcția care mă interesează pe mine. Au achitat la stat și trăiesc din o pensie mizeră. Ăștia bag sute de milioane de euro și-s gata să mai aloce încă câteva sute de milioane de euro să facă construcția asta, băga mea și piciorul. Ce dracu e asta? Că și vedem cum să ajungem mai încolo. Asta noi suntem în Chișinău, vezi? Nu avem bani să achităm pensii, nu avem bani să facem drumurile. În schimb avem bani să băgăm într-o arenă. Uite construcția aia, o să dau un zoom, uite că nu poți intra acolo, dacă o să ne ducem așa, să vedem cam ce mai e pe aici.
dai jumate, practic jumătate de salariu dai la stat ca să ai o pensie de căcat. Ha! Fac o poezie! Sunt poet, îmi mulțumesc. Eu înțeleg că este nevoie de așa construcții într-o țară, dar nu în momentul când lumea moare de foame, să fim cinstiți. Ai aici în Chișinău sau împrejur la Chișinău, e mai altfel, dar ia să te duci tu prin sate care mai mult mai departe, fie sud, fie nord, ce aici se finisează totul. Păi, uite, asta e ideea, că să bagă bani unde este nevoie. Am vrut să vin să văd ce prezintă arena asta, Arena Chișinău, care trebuie, nu trebuie, de-aia să spuneți voi în comentarii. Merită la situația în care suntem noi să bagi bani nebuni în asta? Sau mai bine o lăsai dracului și o făceai că atunci când și lumea trăia mai bine și tot era mai bine în țară. Oh, mamă! Dacă e așa tip de nisip pe aici sau ce dracu mai e, pleacă fundul repede, dreapta, stânga și mai ales cum am eu anvelopele moarte, că tot nu vreau să dau eu 1600 de lei pentru a schimba anvelopele. O să le schimb eu, cred că nu o să fie baba. Când o să buhnească una, atunci o să le schimb, dar până atunci mai merg. Poate are cineva mai ieftin, folosite, dar în stare bună și poate să mi le vândă sau ne înțelegem noi cumva. Dă-mi un mesaj sau un comentariu. Uite ce colb rămâne din urma mea. Ha! Facem o poză aici. Sus, da, fie și așa. Uite aici o jucărie care costă puțin și aici o jucărie care costă foarte, foarte mult. Arena Chișinău, salut! Uite, asta e Arena Chișinău. Aici vedeți sute de milioane de euro. Adică nu sute, 100 și ceva. Și așa o construcție a făcut-o. Și încă nu e finisată. Tare mult nu e finisată. Ok, fie, acum ne întoarcem puțin și trebuie să ne ducem noi. Trebuie să vedem pe hartă încolo, că uite se vede o pădure încolo. Nu știu dacă pe video se vede. Și mergem pe aici. Până când? Mersi că mi-ai dat voie să trec. Da, eu și-am mutat că așa e intrarea. Merge rutierea până aici la poartă, îmi pare. Până acolo merge rutierea. Și unde e intrarea? Uite. Mamă, ce topogane nebune au!
Mamă, ce-s de mulți în zi de luni. 1, 2, 3... Ai, doar asta. Mamă. Abia se construiește acolo. Frate, dar asta o să fie bombă. O să fac o poză acum să o bag, ca să vedeți mai bine. Nu știu, poate mulți din voi au văzut chestiuța asta. Dar eu prima dată văd, dar ce se construiește aici? O să fie. Problema e că poate să nu reușească ăștia să o construiască până la sfârșit. Și noi avem nevoie de un drum încolo, dar ce drum încolo trebuie? Care? Apuși întrebăm prietenul nostru Google Maps. Ce face asta? Mamă! Bună ziua! Cer scuze, ajunge cineva pe drumul ăsta încolo, spre pădure, ce, nu? Nu știți? Mamă, ce palat se construiește aici! Mamă, ce... Nu vreau să știu cine dracu trăiește pe aici. Uite ce palat aici. Mamă, noi nici n-am știut să avem așa frate la noi în țară. Cum am zis, noi plângem că e cald, plângem că e frig, plângem că nu plouă, plângem că plouă. Deci, nu știu cum trebuie să fie, nu știu cum trebuie să fie ca să fim noi mulțumiți oameni. Era un drum aici la vale. Ducem să vedem unde ne duce? Hai! Să ieșim pe aici, să zblăm. Toate că nu știu cât de... Păi, dar urme de mașini, cred că merge lângă pe aici. Altul la stânga, aici mergem la... Fac nu asta, atent, e foarte periculos. Că mai e la vale. Aici, la vale, vedem. Mergem mai încet, să nu dăm că fi cineva. Simt eu că să ne ducem înapoi la Galpei. Îmi place drumușorul ăsta. Nici nu știam cum e Chișinău e acolo. Aici suntem în Chișinău. Și atât? Mai e. Oh my god, aici mergeți mai departe. Să vedem dacă o meritați să mă bag sau nu, că altfel m-am blocat aici. Opa, că niște împac. Am zis că o să iasă în pac. Nimic, acum vine un deal mai mare.
sus. Vedeam viteză mai mare, dar ok. În sus nu mai reușesc. Deci am ieșit în față cu un vale, nu știam unde. Cum vezi în câmp. Hai, hai. Ne ducem încetișor spre centrul capitalei. Mergem așa, vedem cum ajungem. După cum îți minte drumurile, încercăm să nu ne mai uităm pe hartă. Noi avem nevoie direct la dreapta. Și mergem direct înainte, dar mergem pe asta din dreapta, fiindcă aici e 70. Eu 70 nu pot să merg. Adică aș vrea eu să pot, dar nu pot. Spălătorie. Aici e spălătorie? Aia, jos, acolo. Uite și circul din Chișinău, care nu mai funcționează de ani buni. Hai zi tu, ai fost vreodată aici? Ai fost vreodată la circ aici? Facem noi aici la dreapta. Mai nu zic că e trafic și aici. E cineva care învață aici. Îmi pare mie că o să fac eu așa. Să mă opresc eu puțin, să-l las să răcească. Va ok să fie. Dai, Doamne! Uite, așa stăm noi la roșu, că e roșu. Dau mai puțin în urmă că nu văd că e roșu. Se vede roșu, se vede. Ce, te duci singur? Hai, pa, pa. E bine să dai cu roata. Moldova băga mi-aș. Uite, vezi? Ai stat de 2 ore dat cu roata în tăieturile alea. Și cam așa pe azi a fost. Am vrut să văd drumurile astea din parc. Am vrut să văd parcul ce prezintă. Și am mai vrut să văd arena aia prostească. Care noi era să trăim bine și fără dânsa. Adică viața noastră nu se schimbă, că ea este sau că ea nu-i. Și cam așa.